Să încep. Sunt Costinescu Eugenia, sunt la casa de recuperare de 4 luni, de la începutul lunii mai, unde este o îngrijire impecabilă, mai bună decât acasă. E curat, are personal mare de îngrijire care vede de tine la orice oră. Mâncarea este excepțională, îndestulătoare, de 3 ori pe zi. Totul e bine, numai eu nu mă simt bine, dar nu din cauza lor, ci din cauza sănătății mele și a vârstei mele înaintate, 86 de ani și cu multe boli active. Însă mă simt bine aici. Dacă aș fi mai tânără, aș avea speranța că mă voi recupera și voi trăi, dar așa nu se știe, nu se știe ce va fi. Doamna doctoră tânără, foarte bună, profesionistă, mai mă sfătuiesc cu dânsa asupra bolilor mele și am vreo 4, 5, 6 boli care am. Și cam astea, încolo totul e bine aici. Curat, curățenie, în primul rând. Personalul, fetele drăguțe, manierante, doamna directoare la fel, bună față de toți sunt datoritoare noastre. Și cam astea ar fi. Ce vă doriți dumneavoastră cel mai mult? Câteodată îmi doresc să trăiesc, dar altădată nu. Pentru că nu mai am nimic de la viață, pentru că eu nu mai merg. Am probleme și cu picioarele. Și mi-a rămas de la viață doar mâncarea, care aici este excepțională, mai bine decât la acum acasă, și televizor. Și altceva ce să mai doresc, să mă simt bine, să nu sufăr mult. Să nu sufăr mult. Mi-e frică să nu mă în somn, că dorm mult și adânc. Păi și asta ar fi de dorit, nu? Da, da. Mă gândesc că nu-i de natură sănătoasă somnul meu așa, odihnitor, tare, cum să spun. Da.